Colicii nou-născutului apar la 30% dintre nou-născuți și sugari. Primele semne apar pe la 2-3 săptămâni de la naștere și țin până la 3-4 luni. Nu reprezintă un pericol pentru sănătatea copilului, dar este suficient să creeze o stare de anxietate părinților și de asemenea să reprezinte o provocare pentru cadrele medicale sau pentru medici. Se manifestă prin plâns excesiv, agitație, balonare, nou-născutul, sugarul își freacă călcâiele. Există mai multe metode de prevenție și tratament, printre care masajul burtici în sensul acelor de ceasornic, pentru că relaxează musculatura abdominală, aplicarea de comprese calde pe burtica micuțului, administrarea de ceaiuri sau preparate farmaceutice, cum ar fi administrarea de probiotice încă din primele zile de viață. Vă urez multă răbdare!